Salutare, noi ne găsim la un nou infovideo pe acest canal. Vreau să spun că nu o să mă las de YouTube și vă mulțumesc fiindcă v-ați abonat cei 21 de abonați. Oh my god, vă mulțumesc tuturor pentru acest mirific număr de abonați pentru acest canal. Știu că mai vreți să mai postez pe acest canal și da, îmi cer mii de scuze după la acel infovideo că vreau să mă las de YouTube. Da. Chiar mă gândeam să mă las, dar nu o să mă las. O să apară, cred că, o serie nouă pe acest canal. Seria noastră de Samp. Yay! Să nu faceți voi un server care să fim numai noi și numai noi abonații, vă rog. Să ne jucăm Samp. Dacă o să faceți voi un... Dacă ne jucăm Samp așa, RPG dacă vreți, RPG easy sau RPG hard, dar mai bine easy, vă rog. Scuzați-mă de cameră și da, am făcut acest infovideo doar să vă mulțumesc fiindcă m-ați ajutat cu abonații. Și da, o să ne vedem la un video de Sam, cred. O să vă las și Skype-ul meu descrie dacă nu uit. Dacă este, uitați Skype-ul. Mihaiță.Ghertanu. Dacă e, puneți pauză la video și vă uitați. Și da, vă rog să nu uitați să apăsați butonul de like, share, comment, subscribe și da, o să ne mai vedem. Bye bye.